Hey, кати. That's Panda? That's Panda, yeah. This one? You. Yes, no. Curry Panda. This one. This one is Panda and this is Po. Ciucă lui mama, ciucă. Bernadette lui mama, dragă lui mama. Ce mama. Iubiții lui mama. Țineți-o copiii lui mama, mici. Mici zăpăcici, opa. Micicei lui mama, micicei. Unde a dispărut un bucuros? E pe acolo, uite. Câti. Ține-ți în gătie mică lui mama. Da, mama. Iubita lui mama, mică. Mică lui mama, mică. Ține mică mea, mică. Mică lui mama, mică. Și piele lungă al meu. Da, mama. Wow. Hey, Thomas. Câti. Hai la mama. Câti lui mama. Unde au plecat fetele lui mama? Unde au plecat fetele? Iubitele lui mama, Iubitele lui mama. Unde mori? Câti. Câti lui mama. Yes, during the night we keep them there. Yeah. And it's safer. Yeah. I'm afraid of the pool. And when we leave home, we always keep them there. But when we are at home, they are free. Otherwise, they are Toby's friends. Hello, mama. Mama, zuzele lui mama, zuzele. Da, mama, bebeluși zăpăciți lui mama, zăpăciți. They are not sterilized, but